Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Doors, deoarece am început să mă joc de foarte mult timp, bine, de puțin timp, Doors, și acum înțeleg de ce e un joc așa de fain și așa de distractiv. Așa că să nu mai stăm la vorbă și să începem să ne jucăm. Bun. Văd foarte multă lume că se joacă Doors. Bun. Și de-aia îmi zic să ne jucăm. Bun, poate fac și așa o serie cu Doors. Bun, avem 91 de bănuți din aceștia. Oare ce să-mi iau? Ar trebui să-mi iau vitamine, dar pe moment nu mi-aș lua. Bine, nu mi-au nimic de data asta, că putem găsi prin sertare. De exemplu, brichetă pot să găsesc prin sertare. Bun. M-am mai jucat, după cum v-am zis, și cam știu tot. Doar că nu-i prea fac față lui Rush, deoarece nu mă judecați. Chiar nu-i fac față lui Rush, deoarece mie nu prea clipocesc aproape niciodată luminile atunci când vine el. Așa că eu zic să deschidem și sertarele să vedem ce avem. Sertarele astea sunt sărace. Bine, nu știu cum se zice. Bun, suntem deja la camera 4. Uitați-o în față. Uitați, camera 4. Bun, să vedem, să verificăm toate sertarele neapărat, deoarece putem găsi extrem de mulți bani. Bun. Camera 5. Vedeți numărul 5. De ce îs 4 numere? Asta înseamnă că putem ajunge la camera 1000. Poate că da, nu știu. Niciodată. Eu cred că cel mai mult am ajuns la camera bibliotecă. Am ajuns cel mai mult la bibliotecă. Bun. O clipot și luminile? I don't know. Ce fain e atunci când găsești foarte mulți bani. Adică, uitați. Voi vedeți câți bani poți găsi în unele sertare. Bun, camera 9. Mi s-a părut pentru un moment că s-au clipocit luminile. Bun. Pentru că, sincer, dacă dau volumul, s-ar putea să nu mă mai auziți, de-aia nu dau, așa că trebuie să fiu foarte atent la lumini. Bun. Wow, bănuți. Am tot găsit așa în fiecare sertar bănuți, așa că îmi place să deschid fiecare sertar. Atunci când e aceasta, dacă nu știți, dacă când este această poartă, nu panicați, vă arăt eu cum puteți să ieșiți de aici. Bun, veniți pe o ușă, niciodată să nu veniți pe ușa ori crăpată, ori cu scânduri pe ea. Mergeți pe ușa normală, coborâți scările, intrați aici și aici, nu vă speriați, aici nu o să fie niciun monstru. Intrați aici, este un subsol și se poate aici, ca să vezi, ori pe partea cealaltă de acest gar, ori aici în locul ăsta, ori în partea asta. Bun. Și ca să ajungeți acolo, este un vent aici. Așa. Și intrați. Așa. Bun. Dați maneta. Intrați înapoi în vent. Bun. Și fugiți înapoi sus. Și acum poarta este deschisă. Vedeți? Nu mai trebuie să vă chinuiți. Bun. Ușa 13. O clipocit luminile. Așa că mă bag acum în dulap. Bun. Ok, eu zic să mă uit prin sertare.
Bun. Aici vom găsi bănuți. Aici este următoarea noastră locație. Bun, uite aici este un bănuț. Bănuți și mai mulți bănuți. Dacă auziți pe parcursul acestui video că îmi trag nasul, sunt așa puțin răcit, bine, nu chiar așa, nu tușesc, nu nimic, doar tot suflu, îmi trag nasul. Deoarece, nu știu, asta e răceală, chiar nu știu. Este camera 16, 17. Of, chiar nu-mi place atunci când sunt camere din astea mari și trebuie mereu să caut. Deci asta este camera 17. Trebuie să găsim cheia. Poate o găsim din prima cameră. Mi-ar plăcea. Bun. Bro. Asta e ok, bine. Nu o să iau pe asta momentan, o să mai căutăm. Bun. Cum vom merge în... Nu, am zis că nu iau pe aia. Vom merge aici. Asta este 18 și cealaltă... Să vedem cât îi. Cealaltă este 17. 17 este cealaltă. Așa că aici vom merge noi după ce vom găsi cheia. Aici am fost. Deci când văd albastru, mi-arată cheia corectă. De ei nu sunt așa sigur că de fiecare dată asta e cheia corectă. Bun. Așa, și mai avem o cameră de verificat. Dacă în camera asta nu găsim altă cheie, asta înseamnă că cea de la mine este. Așa că, opa, bănuți. Am 430. Așa că... Asta. Da, Doamne, să fie cea corectă. Da. Uite, acolo este cheia. Nu, uite aici, în camera asta. Bun. Uite aici, cheile de la camera 19. Am apreciat jocul acesta Doors, doar că nu prea îmi plăcea să-l joc. Dar acum îmi place farmecul lui. Ok, mulți bănuți. Ok, stați puțin, gata. Camera 21. A clipocit luminile. Așa. Să vedem. Wow. Mai este vreun sertar? Nu, nu mai este. Urăsc. Pst. Și mi-a atât de mult damage uneori. Mamă. Căzut dulapul. Am văzut cumva ce am văzut. Ați văzut cumva ce văd. Vedeți cumva ce văd și eu. Pardon. Ok, avem o lanternă aici. Am crezut că vine rașcă. Mi se păru că se cutremură pământul. Bun, aici n-am verificat. Bun. Acum aici. Cel mai mult am ajuns, după cum am zis, la bibliotecă. Aici mi se pare cea mai simplă chestie. Vii pe aici și vii aici. Vedeți, mi se pare că se cutremură pământul. Bun. E o ușă anume, da. Care te duce pe partea cealaltă de astea, dulapuri și despre
de dulapuri și cuiere și noptiere și biblioteci și etc. Bun. Următoarea ușă este... Că nu m-am uitat eu. Nu știu. Așa că o dau la nimereală. Asta e că doar una e. Nu înțeleg ce am. Iarăși mult timp ca să găsim cheia. Nu înțeles niciodată la ce ajută mașinăria asta de scris. Bun, nu mai e nimic pe aici. Bun. Bănuți. Alți bănuți. Bun. Oare alte uși unde n-am fost? Uitați, luminează. Dacă luminează așa cu verde, îți arată unde e cheia. Bun. Să vedem, poate mai găsim niște bănuți. Cine știe. Da. This waste my time. Bun. Nu este cheia corectă? What? What the heck? Ok, mă scuzați. Asta înseamnă că e pe aici. Bă, asta nu m-a păcălit sau ce? Asta ar trebui să fie. Am 555 bănuți. Fac danses. Nu-i cheia corectă, atunci care a fi? Unde s-a spawnat cealaltă cheie? Putea fi pe aici, oare? Pe aici, aceste două camere nu m-am uitat. Poate ar fi pe aici. Că, sincer, nu e nicio cameră să despartă chestia asta, așa că s-ar putea. Ok, bandaj. Ok, aici nu-i camera. Sincer, eu chiar nu știu. Chiar nu e asta? Nu, bine că acum îi. Bun. Bănuți. Stați puțin că, după cum am zis, mă cam curge nasul. Bun, bănuți. Venim aici. Să vedem ce avem și prin aceste sertare. Am văzut bănuți. 5 bănuți. Oare aici? Nu, aici nu este nimic. Mă enervează că eu trebuie să caut în fiecare cameră. Mai bine mă ajunge eu la ultimele să caut. Să nu mai îmi pierd timpul căutând și în alte camere. Ok, văd lumina albastră. Dar nu văd unde e cheia.
poate este în camera cealaltă, adică aici. Da. Ha? Ce cameri? 28? Ha? Ești la camera 28 cumva? Ok. Asta e camera 28, jos este nicio cameră, 29. Cam clipocită. Aceste luminile. Uitați maneta acolo. Ok, ce bine că avem lanternă. Bine să... Ok, la ultima liniuță o să opresc lanterna. Ce multă lumină face. Acum îmi dau seama de ce, cum îi zice, primește atât de mult. Trebuie să dai 100 de bănuți. Bun. Camera 31. Vine Rush, oare? Sper că nu. Eu ce bine că nu trebuie cheie. Că nu, chiar nu mai aveam chef să tot... Ok, a clipucit doar lumina asta, așa că nu cred. Aici s-ar putea să vină Rush. Poate. Ha. Sper că nu. Ok, cred că nu vine. Vreau să până la urmă să ajung măcar la SIG. Opa. Copilul ăsta cu ochi. S-ar putea să fiu la SIG. Da, Doamne, să pară SIG. Yes! SIG e monstrul meu preferat. Îmi place animația lui și îmi place când am viteză la maxim. Uitați așa, pot alerga, pot să fac drifturi. Sper că am ales-o. Aoleu. Aici mi se pare cam rău, cam grea partea asta. Am scăpat de SIG. Huh? What did just happen? Nu știu cum aș putea să găsesc cruce. Trebuie să o cumpăr cu Robux-oare? Nu știu. O privesc la final? Nu știu. Bro, ce cameră era? Ce cameră era? 44 sau 45? Mă risc și mă duc la 44. Mamă, era corect. Se pare că este ochișor. Domnul ochi. Aici. Da. Domnul meu, te poți da de pe scări? Nu. Așa. Nu, tu apar peste tot, copilul. Am 700 de bănuți, nu știam. Ha? Who was that? Ok. You died. Who you call ambush?
It's a tricky one. Deci știu că n-am murit ca prostul. Use that you have learned from Rush. Păi nu clipuci luminile. Ok. Este să mai dau un match. Sincer, sper că v-a plăcut acest video. Eu doar am vrut să încerc Doors cu voi. M-am mai jucat, așa că sper că vă place acest video. Nu uitați, v-a plăcut acest video. Nu uitați să spargeți acel buton de subscribe și la fel și acel de like și chiar și acel de clopoțel. Așa că sper că v-a plăcut acest video. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Aveți grijă să nu vă prindă Rush.